Salutare și bine ai revenit pe canalul meu de YouTube. Florin Miranu aici și astăzi am ales să-ți vorbesc un pic despre legătura dintre descoperirea DC-ului și tratarea obiecțiilor. Între cele două există o legătură foarte strânsă și cu cât știi mai bine să descoperi DC-ul, cu atât vei ști să tratezi într-un mod mai profesionist și eficient obiecțiile. Mai mult de atât, cu cât știi să descoperi mai bine DC-ul, cu atât vei putea spulbera acele obiecții superficiale care apar pe parcursul apelului telefonic. Și cred că e important să plecăm un pic de la DC și ce înseamnă DC-ul. Majoritatea dintre noi am tot aflat în ultima perioadă că există un DC rațional și un DC emoțional. Da? E important să aflăm ce rezultate își dorește omul, care e nevoia lui, care sunt rezultatele concrete pe care și le dorește și de ce e important pentru el să obțină acele rezultate. Cu alte cuvinte, care este emoția din spatele acelor rezultate pe care spune că și le dorește? Care este acea motivație pentru care își dorește mai mulți bani, își dorește o casă, își dorește o afacere proprie, își dorește orice înseamnă pentru el rezultat diferit față de ce are în momentul prezent. Da? Majoritatea am aflat că asta înseamnă DC-ul. Însă, cred că nu este îndeajuns dacă știm că asta înseamnă DC-ul. Cred că sunt mai mulți pași, da? Când vine vorba de descoperirea DC-ului, pe care e important să-i facem împreună cu clientul nostru în așa fel încât să-l putem ajuta într-un mod eficient și totodată tu să iubești vânzările, pe el să-l ajuți și el să te iubească că i-ai vândut. Astăzi voi vorbi despre unul dintre acești pași extra când vine vorba de descoperirea DC-ului. Și am ales să vorbesc despre acest pas pentru că una din cele mai întâlnite obiecții care apar la finalul discuției de vânzare este: trebuie să mă mai gândesc, nu știu dacă e momentul potrivit să fac acum asta, îmi trebuie un pic de timp de gândire, trebuie să vorbesc cu soțul, cu soția, cred că știi la ce mă refer. Ei bine, am ajuns în situația în care, dacă îmi spui cea mai des întâlnită obiecție, pot să-ți spun concret ce pas nu faci corect când vine vorba de DC. Iar pasul pe care nu îl faci corect sau poate nu îl faci deloc când ai această obiecție e faptul că nu măsori angajamentul omului. Nu măsori angajamentul și nu măsori cât de important este pentru el să facă acum pașii necesari. Știi, când vorbim cu un om despre dorințele lui, da? Despre nevoia lui, despre ce vrea să schimbe sau să îmbunătățească în viața lui, lucrurile sunt foarte simple. Omul se deschide extraordinar de mult și e ușor să vorbim despre nivelul la care vrem să ajungem, despre rezultatele pe care ni le dorim, despre emoțiile pe care le vom avea când ajungem acolo, despre satisfacțiile care vor veni la pachet și ce oferim, nu știu, familiei noastre. Suntem foarte deschiși să discutăm despre lucrurile astea și nu avem nicio limită. Însă, câți dintre noi suntem dispuși să facem acum pașii necesari ca să obținem acele rezultate? Cum faci acest pas în descoperirea DC-ului cu clientul tău? Cum măsori angajamentul? Pentru că dacă nu-l măsori acum, când vorbești despre rezultatele X pe care și le dorește, motivația pentru care își dorește aceste rezultate, dacă nu măsori angajamentul acum, la final este foarte probabil să ajungi la: trebuie să mă mai gândesc. Flori, de fapt nu știu cât de important e să fac acum pasul ăsta. Ei bine, ca să n-ajungi la final, să ai acest răspuns, să ai această obiecție, măsoară angajamentul până să îi prezinți o ofertă, o oportunitate, un business, un program de dezvoltare și orice altceva vrei tu. Repet, nu doar pasul ăsta,
da? E extra pe lângă ce știi că înseamnă DC-ul, dar este unul dintre cei mai importanți pași. Iar întrebările pe care le poți adresa sunt următoarele. Ok, Alina, am înțeles că vrei rezultatele astea și de ce sunt importante pentru tine aceste rezultate. Am înțeles că motivația ta principală este asta. Însă, spune-mi, te rog, cât de important este pentru tine să se întâmple acum lucrurile, să facem primii pași acum? Sau mai bine, o întrebare deschisă, spune-mi, Alina, ce e diferit acum în viața ta încât acest pas nu mai e negociabil pentru tine? Ce face în acest moment, da, ca acest pas să fie urgent pentru tine? Ce face ca momentul ăsta să fie potrivit pentru tine acum? Pentru că dacă faci acest pas, iar Alina, am luat un nume oarecare, ne spune că de fapt nu e atât de important, Flori, să se întâmple acum. Da? Tu poți să sapi mai adânc și să vezi dacă o poți ajuta, poți crea urgență pentru ea, poți să o faci conștientă de ce e important să facă pasul acum sau o descalifici. Poate nu vrei să mai continui mai departe cu tot ce înseamnă prezentarea ofertei. Poate e o pierdere de timp și Alina își dorește neapărat. E simplu să spunem ce ne dorim, de ce e important, ce vom avea, dar este mai greu să facem pașii de acțiune. Și atunci e important să măsori acest angajament și să vezi unde se află Alina. Cât de important e pentru ea, pe o scară de la 1 la 10, să se întâmple acum lucrurile. Sper că te ajută și dacă simți că ai vrea să intru poate mai profund în detalii aici sau ai orice altă idee legată de vânzări pe care ai vrea să o dezvoltăm, da? Poate există o credință limitativă pe care simți că o ai și ai vrea să vorbesc în aceste videouri despre asta, te rog, dă-mi un comentariu, scrie-mi în privat pe Facebook, de oriunde vezi acest video, dă-mi un semn și voi ține cont cu siguranță de părerea ta. Îți doresc o zi frumoasă în continuare și ne vedem data viitoare. La revedere!